Bună, poți să-mi zici și mie ce asculti în căști? Voi vă dați seama că 3 bețe, 9 bețe, un băț. Stai! Bună, poți să-mi faci și mie un outfit check? They thought uncle with the glasses, bro. Sick, hurt his skin sad. There's so many dead up. Bună seara, aveți idee cumva cum ajung la Tineretului? Luați metroul din Constanța și ajungeți Da. pe la metrou la Grozăvești. După aceea o să vedeți Marea Neagră și o să fie multe scoici. Și nu sunt de aici. Domnule, dar voiam la Tineretului! Bună, poți să iau și Instagramul tău? Je m'appelle... Croissant? Je m'appelle Croissant. Alo? Călin Georgescu, viu sungur. Dano, vine aici, dansează lângă mine.